Așa cum am văzut, românii vor, domnule Ștefureac, puteri mai mari pentru președintele României. Interesantă este și împărțirea temei pe votanți. Ce concluzii am putea trage de aici, domnule Ștefureac? Bun, cred că opiniile nu sunt excesiv de nete și clare, sunt foarte clare în ceea ce privește respingerea ideii de republică parlamentară. Acolo avem peste 80% din populație care nu ar fi de acord cu un astfel de regim constituțional. În ceea ce privește însă modelul semiprezidențial, aici, într-adevăr, părerile se schimbă puțin. În sensul în care românii, sigur, nu își doresc neapărat un tip de republică prezidențială și aici merită cercetat mai mult. Republică prezidențială însemnând modelul american în care președintele este și șeful cabinetului și șeful guvernului, ca să spunem așa. Dar în ceea ce privește modelul semiprezidențial, aici, sigur, sunt note diferite în funcție de atribuțiile pe care le are atribuțiile de putere ale președintelui. În cazul României, de exemplu, nota de prezidențialism a regimului este mai diminuată, de exemplu, comparativ cu modelul francez, unde puterile președintelui sunt ceva semnificativ mai mari decât puterile președintelui României. Deci, din acest punct de vedere, da, românii își doresc puteri ceva mai multe pentru președinte, este o reflectare a unui bagaj, să spunem, de cultură politică, ce favorizează, haide să spunem, acest model de exercitare a autorității de sus în jos, poate și o nevoie de disciplinare a modului în care funcționează sistemul politic, poate și o reflectare, o expresie a nemulțumirilor față de, să spunem, ineficiența sistemică pe care o vedem în ultimii ani, o nevoie de oarecare ordine, o nevoie de oarecare claritate și 55% dintre români, să spunem, văd în creșterea puterilor președintelui o soluție la acest tip de problemă. Sigur, o altă explicație mai veche, adevărat, ține de faptul că de-a lungul timpului, cel puțin în ultimele 3 decenii ale istoriei noastre recente și ale Republicii Democratice recente, am avut destul de multe momente de tensiune între președinte și parlament, între președinte și guvern. Majoritățile prezidențiale n-au fost întotdeauna foarte, foarte bine definite. Acum avem așa o epocă ceva mai liniștită cu această coaliție PNL-PSD, dar ne aducem aminte de momente foarte tensionate, ba între președintele Băsescu și majoritatea, să spunem, parlamentară, ba între președintele Iohannis și un alt tip de majoritate parlamentară. Deci, da, românii văd cumva o întărire a puterii președintelui ca o soluție. Este și o reflectare a faptului că președintele este deținătorul celui mai, hai să spunem, cel mai mare număr de voturi. Evident, Parlamentul este la fel o instituție foarte legitimă, legitimată prin votul cetățenilor, însă și legitimitatea președintelui, evident, este foarte puternică și de aici simbolismul este și mai evident și cetățenii României aleg acest tip de formulă. Și de să înțelegem, domnule Ștefurea, că în momentul de față președintele Cotroceniul are o mai mare, România au o mai mare încredere în ceea ce reprezintă administrația prezidențială decât în Parlament? Lucrurile acestea sunt evidente, și au fost evidente în ultimele 3 decenii. Nu vorbesc de titularii funcțiilor, nu. Chiar și instituția prezidențială, da, se bucură de o încredere mai mare decât Parlamentul. Evident, nu spun că acesta este un lucru bun, un lucru mai puțin bun. Este neplăcut faptul că ambele instituții care sunt depozitarele legitimității democratice asigurate prin votul cetățenilor au un nivel astăzi de încredere căzut comparativ, să spunem, cu instituții care nu sunt legitimate prin vot. Aici, sigur, e mult de discutat, e mult de comentat și, repet, nu discutăm despre titularii funcțiilor, discutăm despre instituții și despre modul în care cetățenii le percep. De ce nu reușește Parlamentul, domnule Ștefureac, să convingă? De ce încrederea într-o instituție atât de puternică și importantă în România este din ce în ce mai scăzută?
Bun, sunt cauze, unele cauze sistemice, alte cauze sunt subiective. În ultimii ani, din păcate, în Parlamentul României au intrat foarte multe persoane, prea multe persoane nepregătite, pur și simplu, pentru această poziție de înaltă demnitate în statul român, care au, sigur, au intrat pe listele unor partide și au fost validate într-un final direct, indirect, prin votul cetățenilor. Dar, hai să spunem, expunerea publică a unor astfel de persoane, repet, complet nepregătite pentru aceste poziții, evident că dăunează Parlamentului. De asemenea, alte tipuri de conflicte, comportamente total indecente, le-aș numi, și le-am văzut și în mass media, din păcate, afectează serios, erodează credibilitatea Parlamentului. Altfel, sunt și, haideți să spunem, unele cauze, poate, care țin de modul de funcționare al acestei instituții, care e o instituție deliberativă. Evident că procesele de elaborare a legilor nu se întâmplă peste noapte și e un pic nedrept față de o astfel de instituție să-i reproșăm că, nu știu ce, lege nu a fost adoptată imediat. E un proces legislativ și e bine că există un anumit tip de proces legislativ care presupune consultări. Nu e, nu, deciziile nu se întâmplă precum în Rusia sau în alte părți în care liderul suprem a pocnit din degete și s-au întâmplat deciziile. Și nici noi nu ne-am dorit să se întâmple aceste lucruri. Însă, e adevărat, Parlamentul ca instituție ar fi net ajutat de mai bună selecție a candidaților pe listele partidelor de către partide, adică viitorii parlamentari totuși să fie oameni care să merite să ocupe acele funcții în baza profesiei, în baza abilităților, în baza competențelor lor. Aceste lucruri ar ajuta și, de asemenea, în momentul în care vedem fapte reprobabile, sigur, ele sunt și sancționate într-un final prin votul cetățenilor, dar și regulile interne ale acestei instituții probabil că ar trebui să fie mult mai dure, astfel încât ele să reflecte o demnitate a instituției.